So you're really going to do this? You're going to go? Yeah. I don't suppose there's anything I can say at this point to keep you from leaving. È sufficient. Basta fare. I don't know if Buddy would have thought this was such a good idea. You're going back to the old country like this. It might even be dangerous. So, yeah. You know, Buddy was a great writer. They didn't figure it out until after he was dead. Robert, I see you in a dungeon of an old castle, chained to the wall. A prisoner of lesbian vampires, the lost sisters of Penthesilea. The walls are dripping with moisture. Wolves are howling outside. And with a bloody fingernail, you write on the wall, "Jack was right." Listen, it's cold in Eastern Europe, you know? I mean, why don't you have a year, why don't you go to someplace warm? Cuba, for instance. Sun, women. There's no warmth left in the old country. This is not a holiday, you know. I'll come back, don't worry. 3 stars. 3. Very good. Not expensive. That's great. Thank you. When do you leave? Go on. Tomorrow. Tomorrow. Ah, quickly, quickly. Why? Here is very nice. Night life, culture, good food, traditional. Goulash. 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 Yes, Right. very good. Hospitality. Everything. Everything. Yeah, you said that. So I'll take one room for one night. How much? 2 million. 2 million. Yes, late. Late. You said million. Yeah, late. Late. Ron. Okay. We are powerful economy. We have, Very powerful. yes, I agree. we have money. Here not problem with banks like in America. We strong, with future. Right. Right. Yes. I'll change the country. Yes. It's for you. What is this? TV, telecomanda. Click, click. Oh, remote. No, telecomanda. Movie channel. Nothing bright. Movie channel. Okay. I understand, yes. Something else. No, no. Thank you. Hungry? Thank you. Were mostly residents of these 2 cities, Siret and Radowice. And I believe your family comes from one of these 2 cities. However, I have not found any evidence of your family yet. So what I suggest to you is to go personally to Radowice. I will give you a contact. She's the leader of the Jewish community there. Right. No, Radowice? Yes. Radowice? Radowice. Yeah. It's very close, and you will find her easily. It's a small city. Thank you. So, what's the easiest way to get there? By bus or by train? I will drive you there. Only your job, I'll manage. You are doing legitimate research, and it is the duty of my department to assist you. Oh, you're so nice. No, I'm not nice. What is the name of your hotel? Nacho? Chobanasho. I will pick you up in 1 hour. Oh, great, thank you.
So I'll see you in 1 hour. Yes. Bye-bye. Goodbye. Te duci cu tataie până la Rădăuceni? Marvelous weather. It is. Look at this. I like my job. It's about the past, so I hate flying. If I ever go anywhere, I will probably take a boat. No, I was married for a very short time. Really? Maybe I make up well. Noi am venit să vă întâlnim, vă mulțumim mult că v-ați rupt 2 ore din viață să vedeți ce am făcut noi în ultimii 2 ani și mai mult decât atât. Vă mulțumim frumos, ne simțim foarte bine la Constanța, suntem impresionați, locul are o energie pozitivă. La București, dacă te duci la mall, nu te simți atât de bine pentru că treci prin tot felul de fast food-uri. Aici aveți niște persoane deosebite și mulțumim doamnei Pap și echipei. Primul regizor de ficțiune important se cheamă George Méliès și dacă n-ați văzut Hugo Cabreta lui Scorsese, vă invit să vedeți un film care, indiferent de criticile care i s-au adus, este un omagiu adus primului regizor de ficțiune. Pentru că vorbim în cinema de tendința Lumière, adică tendința documentară a fraților Lumière, care au inventat aparatul de filmat, și tendința Méliès, cea de ficțiune. Atunci când faci un film, nu te gândești la american, nu te gândești la colegii tăi din cinematografia românească, albaneză sau islandeză, ci faci un film așa cum ești tu. Filmul ăsta este făcut după sufletul meu, cu bunele și cu relele lui, cu ritmul lui, sus sau jos, într-adevăr, el are niște trimiteri la mai multe cinematografii, nu doar la cinematografia americană. Are la bază un scriitor important american care a scris scenariile unor filme precum Wild at Heart și Lost Highway, scenaristul lui David Lynch, Barry Gifford, care și apare în prima secvență, într-una din primele secvențe din film, după Victor Rebenciu, bineînțeles. Da, este un film în manieră clasică, ca să zic așa. Adică este un film cu plan contra plan, cu secvențe decupate, cu un alt tip de ritm decât ceea ce numim noul vals sau minimalismul românesc, care are o altă respirație, o altă factură stilistică de abordare. E întâlnire între oameni, însoțire, efort enorm, multe potigniri, în care prima condiție este să rămâi împreună. Spiritual, e că am impresia că am căutat toți același lucru. Căutare. Baza în acest film e căutare. Asta e. Da, și eu aș spune același lucru, că pornești într-o călătorie la începutul unui film și nu știi ce se va întâmpla pe parcurs, degeaba îți faci planuri de acasă, pentru că e un fenomen viu, e un lucru viu care se naște acolo și nu știi niciodată cum vei fi la final. În plus, pentru mine a fost o experiență deosebită și pe care nu o să o uit niciodată, pentru că este primul meu rol important într-un film. Și, practic, a fost mai mult decât un film obișnuit, a fost
o întâlnire cu cinematografia, care este o lume, cred, foarte diferită de cea a teatrului, pe care o cunoșteam mai bine. Și am venit chiar cu drag. Și mai e ceva. Ți-am intrat în mall, am venit în dar o carte. Asta spune multe despre orașul dumneavoastră. Este o întâlnire de viață, este un prieten și este un om pe care îl iubesc și care m-a susținut ca frate mai mare întotdeauna. Dar, pe de altă parte, nu faci filme cu familia, ca să zic așa. Marcel era castul perfect, adică avem de-a face cu un bărbat la midlife crisis. Marcel este un bărbat la o anumită vârstă care se ține foarte bine și arată foarte bine. Era vorba de un om care vorbește limba engleză, el a jucat foarte mult în filme de Hollywood și la BBC. Și nu în ultimul rând, Marcel Iureș își dorea foarte mult să joace comedie. Un lucru pe care el nu l-a făcut în cinema, nu pentru că nu ar fi vrut, ci pentru că rolurile care i s-au dat până acum aveau o anumită etichetă. Dur, estic, colonel german în armata, în Wehrmacht și așa mai departe. Dar scenariul a fost scris cu Marcel în minte. A fost scris pentru el. Este nu doar scris pentru Marcel Iureș, ci este discutat în scriere cu Marcel Iureș. Adică e un scenariu, o poveste gestată împreună cu Marcel ca prieten, ca oameni de drum. Nu există granițe clare între scenarist, regizor, actor acolo. A fost un proces de lucru și de gândire și de creație comun. Până la urmă, un film românesc trebuie să spună o poveste românească. Și eu cred că noi avem o poveste românească în filmul ăsta, chiar dacă este vorba de un protagonist american care vine în România. Cred că sunt multe elemente care fac filmul ăsta foarte românesc. Pe mine mă interesa acolo conflictul cultural, neînțelegerea de limbă, de educație. El nu a fost gândit ca un film făcut pentru occidentali. El a fost gândit în primul rând ca un film făcut pentru români. Mă folosesc de acest prilej că suntem la televiziunea Neptun de a le spune celor care ne ascultă că nu pot să vadă filmul ăsta decât dacă vin cât de curând la cinema. Și nu pot să-i ajute pe alții să-l vadă decât dacă ei vin la cinema pentru ca filmul să rămână în sală, pentru că altfel filmele ies din săli, indiferent că sunt americane, românești sau albaneze. E nevoie de spectatori pentru ca filmul să rămână în sală. Și nu în ultimul rând spun celor care încearcă, până acum nu s-a reușit. Cu siguranță la un moment dat cineva va pune filmul ăsta filmat pe o cameră digitală, dând palmă, undeva pe internet. Greșesc, pentru că filmul ăsta este gândit cu sunet Dolby Surround, cu ecran cinemascop și că vor vedea o palidă schiță a unui film doar să spună că l-au văzut, dar nu-l vor înțelege și nu-l vor putea iubi, nu-l vor putea simți. Se și aude acum, a doua sală la Constanța, da. Auzi? Vreau să-ți arăt ceva, stai puțin aici, vii imediat, ți arăt ceva. Medicamente, înțelegi? De ce oraș ziceai că ești în America? De ce oraș? Uite aici, la New York. Oh, New York! Da. You've been in New York. New York, eu am zis New York, n-am zis fete ești acolo. Poate să mai pun una, da? Uite. Oh, no, thank you. Lasă. Hai, noroc. Noroc? Noroc. Jesus Christ. Ciorba.
profesor, tu să nu-mi încurci mie fata. Absolutely, yeah. Așa, Thank you very much for everything. așa, da, bravo. Oh, bravo. Bravo, bravo. Oh, come on. Dar despre ce vorbeam? Noroc, noroc, noroc. Noroc? Noroc, așa. Noroc? Yeah. Despre ce vorbeam? Are you alright, Robert? Este extrem de important în meseria, în experiența mea cu această meserie. A fost o întâlnire absolut întâmplătoare. A fost un accident în viața mea de m-a făcut actor. Mi-era frică, mi-era rușine să mă urc pe o scenă sau să spun poezii ca orice copil. Așa am ajuns, așa mi-am dat seama că e ceva extrem de greu pentru mine, ca om. Și am continuat pentru că, așa cum am spus și în sală, nu știu să fac altceva. Sunt foarte mulți oameni care, când aud asta, zic că nu e adevărat. Dar chiar nu știu să fac altceva. Și probabil că aș fi distrus dacă n-aș mai putea face meseria asta, pentru că chiar nu mai știu ce să fac, nu știu ce să fac. Ar trebui tot așa un accident grav, ca să mă apuc de scris, nu să joc. În viață și în arte rămâne de văzut, totul e până în minutul 95, poate chiar și prelungiri dacă ai noroc. Mi-e drag să stau acasă, vă dați seama, și să fac meseria în limba mea. Dar ați văzut că nu m-am dat deoparte când a fost vorba să intru într-o distribuție internațională sau în filmele de mare buget. E ok, e ca o încercare. Fiecare om trece prin încercări din astea. Mie mi-au fost date astea, ca să le rezolv. Altora le sunt date lucruri poate mai grele, poate mai spectaculoase. Mie mi-a fost dat asta. Mai fi descurcat, nu mai fi descurcat, de asta zic că, vedem, rămâne de văzut. Unul din cei mai mari agenți, cred că din Europa, poate chiar din lume, care mi este agent și acum, m-am văzut jucând teatru. El e britanic, fost actor. Și m-am văzut jucând teatru la Teatru Odeon, Richard al III-lea. I-a plăcut foarte mult și mi-a spus că dacă nu vreau să-l reprezint. Eu știam destul de puțină engleză la vremea. Dar am înțeles că vrea să lucreze pentru mine. Și așa s-a legat. Nici nu mi-a trecut prin minte. N-am făcut nici cel mai mic efort să caut un agent. M-a găsit și de atunci am pornit, în 94. Nu chiar orice partitură, pentru că există niște niveluri de profunzime și de, cum să vă spun, în același timp niște limite. Cu cât cobor mai aduc într-o linie, cu atât obstacolele sunt mai mari. Și atunci, nefiind nativ limba străină pe care o încerci să o folosești, cere timp, epuizează enorm de multă energie, consumă foarte mult și nu mai ajungi să joci în ea. Asta e un paradox. Poate poți să te exprimi extraordinar, dar îți ia puterea de a te exprime. Da, mă rog, asta rămâne de văzut. Uneori e supărător de importantă. Pe mine mă îndepărtează de arta filmului. De asta nici nu dau deoparte povestirile sau ideea de fascinație față de aparatură, față de ce posibilități deschide un mixer, montajul, cromatismele, corecțiile și așa mai departe. Prefer să-mi fac treaba bine, eu, și aia Dumnezeu cu mila ce-o ieși. Dumnezeu cu mila, depinde de monteur, depinde de cum învârt butoanele, cum umblă cu pixelii, cu softurile. Asta nu are legătură cu mine.
mă încăpățânesc să joc cu tot programul ăsta infernal, infernal, nu infernal, exagerez ca să-mi dau importanță. Nu, e greu, joc rar, pentru că joc în weekenduri, pentru că în timpul săptămânii sunt foarte ocupat cu HBO. Sezonul 2 în derivă. Este o chestie, da, e un lucru frumos și fascinant. Vorbiți de Andrei Poenaru? Ce mi-a adus? Mi-a adus niște confirmări. Am lucrat, m-a preocupat chestiunea, am avut lecturi destul de serioase, așa, ca să zic așa, cu o anume adâncime în domeniu și a fost ca un deja vu pentru mine. Ia uite ce mi-aduce mie viața, în ce situație mă pune. Important este acest pionierat în România. Se ridică niște cortine, cortine de pe, hai să zicem, între ghilimele, tabuul ăsta, pudorile noastre față de ideea de terapie, față de segmentul ăsta care se numește terapeut, psihoterapeuți, psihologi, psihanaliști, e o familie mai mare. Dar e plăcut. E chiar plăcut să intri în zona asta, care, pas cu pas, acum am observat la al doilea sezon, se topește și în limbaj, și în preocupări, gândesc altfel. Sunt niște lucruri care se întâmplă. O să vedem la al 5-lea sezon cu ei, eu am 5 sezoane cu ei, să vedem ce devin eu la al 5-lea sezon. Bine, noi suntem cumva răsfățați, actorii. Suntem răsfățați că avem emoții și primim răspunsuri când le primim, dar le primim de-a dreptul, de la public. Nu mă refer neapărat la aplauze. Multe aplauze sunt de circumstanță. Dar și mai multe ori, de cele mai multe ori, sunt adevărate, sunt reale. Domnul Mihai Măniuțiu. E o personalitate, deja e o instituție. Apoi am avut încă un noroc să fiu acceptat și să intru într-o relație aproape de Alexandru Dabija, căruia îi se datorează coloana vertebrală a Teatrului Act. Noroc mare, ce să văd. Imens. Și mai am norocul că oamenii care au privit, vorbesc aici exclusiv de Teatrul Act, au și intrat în Teatrul Act, s-au exprimat extraordinar și au făcut, unii dintre ei, cum e și normal, au făcut cariere. Stagiuni întregi, succese mari. Asta e o mare bucurie și o mare emoție, nu? Adică bucuria mai mare de atât nu cred că există. E o meserie conjugală. Arta presupune conjugalitate. Chiar dacă e uneori concubinaj, chiar dacă este cu acte în regulă, chiar dacă e uneori șchioapă, nu se poate fără să-ți dai mâna. Mihaela e o mare actriță. Formidabilă. Nu, n-a fost deloc. Știu ce ziceți. N-a fost concubinaj. Nu e vorba de concubinaj aici. A fost chiar vorba de un pariu. Am căutat-o mult pe Mihaela Sârbu, între actrițele din România. Și slavă Domnului am găsit-o. Nu e un om peste care să treci așa ușor cu vedere. Bucurie e bucurie. Bucurie e bucurie, în orice cantitate și în orice împrejurare. Cum spuneam, e mare bucurie să întâlnești oameni cu care te ții strâns de mână și mergi până la capăt. E chiar o mare bucurie. E mare bucurie să ne întâlnim, să vorbim despre asta. V-a plăcut Gâsca, cum a jucat? Gâsca a jucat superb. Superb. Da, știți ce se întâmplă? Cred că mi-a ieșit asta pentru că
De multe ori am văzut români rătăciți în propria țară. Serios. Da, nu știm unde suntem, nu știm cât de frumoasă e țara asta, nu știm ce cultură imensă are și cât îi datorăm.